care grad de culoare înseamnă acest Hollywood Smile? Dacă ne uităm bine la imagine, această cheie de culori nici măcar nu are acele nuanțe de bleach de Hollywood Smile. Mai există pe lângă această cheie de culori și mai există încă 4 nuanțe. Bleach 1, Bleach 2, Bleach 3, Bleach 4. Okay. Acele culori de bleach sau faianță, așa, sunt cele mai des adoptate de americani. Însă, la noi, cel puțin în clinică, părerile sunt, sau cererile sunt puțin cam împărțite. Majoritatea pacienților aleg o culoare naturală. Natural, sau puteți spune cu o culoare comună, cum avem cam toți pacienții, este undeva între A1, A2. Dacă e A3, atunci este o culoare puțin mai gălbuie. Se poate rezolva și cu albire în cadrul cabinetului sau albire cu anumite geluri